Bună seara, dragii mei, bine v-am regăsit, Cristina Cornile sunt eu. Astăzi vom vorbi despre faptul că folclorul s-a născut la Vișta de Jos, iar dacă nu cumva s-a născut acolo, deși mă cam îndoiesc, să știți că înseamnă că oamenii se molipsesc acolo unul de la celălalt. Asta pentru faptul că Vișta de Jos a dat țării Făgărașului, foarte mulți artiști, pomenim, de fapt artiste. O pomenim pe doamna Mariana Șandru, pe Mioara Marinca, pe doamna Viorica Cerbu și vom afla pe parcursul emisiunii dacă mai sunt și alții și vor mai fi cu siguranță. Dar astăzi alături de noi, în spirit, în suflet și în persoană, doamna Mariana Șandru. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit, bună seara și telespectatorilor postului Nova. Mă bucur că mi-ați prilejuit întâlnirea cu telespectatorii dumneavoastră. Noi ne bucurăm că ați acceptat să veniți și vreau să vă întreb cum se face că la Vișta talentul este mai abundent decât în alte zone. M-am documentat și am găsit eu că înainte de al doilea război mondial, când mai era puțin și România se pregătea să intre în război, în 1939, se organiza în Suedia, la Stockholm, un congres al artiștilor. România era reprezentată atunci de un ansamblu din Vișta de Jos. Cum se face că încă de pe atunci și astăzi talentul în această privință nu a lipsit niciodată? Nu știu cum s-a întâmplat ca formația aia de dansuri populare din Viștea să fie cea care pleacă în afara țării, dar știu că a fost prima formație de dansuri populare care a ieșit din țară. Prima, în 1939 la Stockholm. Până atunci, nimeni dintre cei care organizau așa mici formații de dansuri populare din țara asta noastră, mare ori mică, cum o consideră unii sau alții, n-au plecat afară sau n-au fost invitați. Dacă ar fi știut Dimitrie Gusti câțiva ani, făceau deplasare de la Drăguș la Viștea să consemneze și asta, câțiva ani mai târziu după ce a fost la Drăguș. Eu cred că un rol hotărător l-a avut notarul Gabor de pe atunci, o personalitate marcantă a satului, care era și în echipa de dansuri. Deci notarul Gabor a dansat în rând cu cei din sat. Dar mai era cineva în echipa de dansuri și dumneavoastră sunteți modestă și văd că nu pomeniți. Era și bunicul. Printre bărbații care au dansat atunci a fost și tatăl mamei mele, Dumitru Șofariu. Am amintiri așa de frumoase din poveștile bunicului despre momentele pe care le-au petrecut acolo, era foarte încântat că după o ficiorească de-a lor, în fața tribunei oficiale, unde era și regele, pentru că bărbații care jucau ficiorește veniseră de la coasă, că a fost în vară acest turneu, aveau bătături de la coasă și când au bătut cu palmele cizmele alea cu turiac, cizmele de piele, le-au crăpat bătăturile și au început să le curgă sânge din palme. Și regele a fost așa de impresionat că a coborât din tribună și le-a strâns mâna dansatorilor. Și în ziarele vremii... Deci bunicul dumneavoastră a dat mâna cu regele Suediei. Da. Ziarele vremii i-au numit dansatorii cu electrică la picioare. Dumneavoastră, cred că a scris și o monografie a Viștei și probabil v-ați interesat în decursul timpului. Vreau să vă întreb dacă, de când știți dumneavoastră, începând cu 1939 și până în prezent, au fost etape în Viștea seci din punct de vedere al, cum să zic, al mediului artistic, al talentului, cum am zis eu mai devreme, până la generația actuală. Generația actuală din care faceți parte dumneavoastră, am văzut că este abundentă în nume de la Viștea. Au fost perioade în care nu s-a remarcat Viștea prin folclor? Păi așa cum am perceput-o eu din poveștile celor bătrâni, n-a fost nicio perioadă seacă până acum vreo 25 de ani. Existau nuanțe, să spunem, în acele perioade, nuanțe în modul de a fi abordat folclorul sau tradițiile locului. Dar pentru că era satul populat, pentru că erau tineri, pentru că se lucra pământul, așa cum știm, și pe vremea lui Ceaușescu și mai înainte, era un sat viu, trăia și
prin tradiții, dar și prin modul în care își munceau pământul. Erau puține fabrici, deci lumea nu prea pleca din sat. Eu aș spune că perioada seacă e acum. Noi vreau trei să vă întreb, nu putem umple ce ar fi umplut un sat. Pentru că tot mai povesteați că existau oameni, nu plecau din sat, dar acum când satele se depopulează, de acum ar putea începe o perioadă seacă. Dar cred că a început de mult. Deși de când poate au început ceva, să plece cei tineri. Deși poate ceva mai apără împotriva secăturii. Acum nu se întâmplă în Viștea de Jos, dar din comuna Viștea mă refer. La festivalul Buna Vestire de Plicesne are 10-11 ani. Poate fi perceput ca o manifestare artistică. Este registrat la OSIM, este marcă înregistrată. Nu știu dacă îi se poate asigura o perpetuare, dar da, în cazul în care cei care l-au inițiat, printre care la un moment dat ați fost și dumneavoastră, l-ați prezentat în câteva ediții, dar dacă cei care au fost alături nu se mai pot implica, dacă autoritățile locale pe viitor nu se mai pot implica, veți găsi de cuvință să dați o mână de ajutor să meargă mai departe, să devină tradiție peste alți 20-30 de ani? Totdeauna am încercat să ajut manifestările care mi se păreau de bun simț. S-a întâmplat însă să văd că alunecă pe o pantă a banalului, să spun, și atunci nu mai pot. Nu știu, nu mă lasă sufletul. De pildă, la Festivalul de Cântări Religioase am simțit la un moment dat un vid, pentru că noi mai regăseam pe tineri. Adică eu cred că în biserică trebuie să-și aibă locul deopotrivă și oameni în vârstă și tineri. E adevărat că în bisericile noastre foarte mulți sunt oameni în vârstă. Acum nu dau lecții, că nu-i locul meu și nu-i rolul meu ăsta, dar acolo, la Festivalul de Cântări Religioase, eu le-am propus organizatorilor să facem o secțiune pentru copii, o secțiune în care copiii să recite poezii cu temă religioasă, o altă secțiune în care copiii să-și prezinte lucrări cu teme religioase. Deci să-i aducem acolo, pe scenă, să simtă că e și locul lor, că noi nu suntem veșnici. La Viștea e o vorbă, zice, lasă că noi trăi cu turnul bisericii. Dar nici organizatorii nu sunt veșnici, așa încât. Așa e. Cine știe cum ideile dumneavoastră sunt puse în practică chiar de dumneavoastră, dacă pe viitor vă... Dacă, deci, de câte ori mi s-a cerut ajutorul, eu am prezentat 7 ediții ale Festivalului de Cântări Religioase. După care, la un moment dat, eu nu m-am mai regăsit în modul de organizare al festivalului. Și încă ceva, eu am așteptat și idei din partea celorlalți organizatori, cântecele, pricesnele, că astea sunt cele care sunt interpretate și în biserică de corurile bisericești parohiale, pricesnele sunt într-un număr limitat. Deci, de la un an la celălalt, nu e o schimbare mare de repertoriu. Spectaculoasă, că vin cam cu aceleași. Da, se schimbă doar protagoniștii. Da, că și aceeași pricesnă e cântată de alcor anul viitor. Da, și de asta, cred, e nevoie de creativitate și în organizarea unei asemenea manifestări. Dacă nu, devine banală și încet, încet se stinge. Să nu lăsa nici să se stingă, nici să devină banală, pentru că este unicat în zona noastră acest festival. Am văzut că apoi au mai fost niște manifestări similare prin unele localități din țară, dar care încă n-au ajuns la numărul de ediții, s-au stopat, dar au mai fost încercări și probabil că sursa de inspirație la vremea respectivă a reprezentat-o festivalul de la Viștea. Sau mi-ar plăcea să cred că așa a fost. Și că vorbim de Viștea, așa cum Creangă pleca la școală, la Târgu Neamț, după aceea mai târziu la Socola, așa îmi imaginez eu unii oameni cum pleacă din satul natal, fie că pleacă la serviciu, fie la liceu, la facultate. Așa îmi imaginez cum ați plecat și dumneavoastră, pentru că știu și văd și se simte că purtați în suflet satul Viștea, cam peste tot locul pe unde mergeți, cred că pomeniți de Viștea. Și vreau să vă întreb, plecările dumneavoastră din Viștea, sau plecarea, dacă a fost numai una, cum s-a desfășurat? Pe acolo pe unde ați fost? În timpul facultății, în timpul serviciului, primului serviciu prin repartiție, vi s-a făcut vreodată într-atât de dor de Viștea încât să vă vină să renunțați și la carieră și la muzică doar pentru că nu vă regăseați într-un mediu familial ca cel din satul natal? Niciodată. Eu am considerat, adică asta știam de acasă, că
în familie sau în satul tău crești, ești, te educă școala, familia, cei din sat, societatea, să spunem, îți transmite niște legi nescrise pe care tu trebuie să le duci în lume. Și lumea aia să află că tu ești reprezentantul, dacă se poate spune așa, dacă nu e prea mult, unui sat, unui sat mic din Ardeal. Eu așa m-am simțit. La facultate au fost momente în care mă tot întrebam care-i locul meu. În liceu, am făcut liceul la Brașov, facultatea la București, dar la liceu erau mulți copii de vârsta mea, nu mă deosebeam, să zic, prea mult de ei ca formație, sau cel puțin asta simțeam eu atunci. Dar în facultate și cântam, Bucureștiul simțeam că mă copleșește și eu am o rudă la București, care e în Uniunea Scriitorilor. El scrie dan stil bacovian, Mircea Florin Șandru se numește, și era de multă vreme la București. L-am întrebat cum de s-a acomodat. El a crescut în Cârțișoara și a zis că se simte ca peștele în apă. De ce îl întreb? Păi zic, pe mine cad blocurile astea, mă sufoc aici, n-aș putea să rămân. Dar și mi s-a și oferit un post la Danubian asta, care nu mai există, dar l-am refuzat, n-am rămas în București. Știam că eu trebuie să mă întorc acasă. Acasă, nu neapărat acasă la Viștea, dar acasă acolo unde... Da, oamenii erau ca mine. Nu mai spun că bucureștenii... Unde se vorbea ardelenește, unde da, oamenii erau... Da, bucureștenii mă întrebau, ești ardeleancă? Da. Păi da, voi de ce ardelenii vorbiți așa de rar? Dom'le, noi trebuie să gândim între cuvinte. Nu v-ați potrivit cu conformația sudistă? Nu, deși eu zic că am un debit verbal considerabil sau încerc să mi-l și controlez câteodată. Ce s-a păstrat din Viștea în cântecul dumneavoastră? S-a păstrat text, s-a păstrat linie melodică, s-a păstrat dor de Viștea... Ce putem să regăsim din satul natal în ceea ce cântați? Și texte, și linie melodică. Pe la texte, pe aici, pe acolo, am mai modificat câte ceva ca să nu fac dezacorduri, pentru că chiar dacă e un text popular, eu nu puteam să-l cânt, asta nu face parte din eul meu, să zic așa, dar am avut o surpriză plăcută. În urmă cu vreo lună m-a sunat o doamnă de la Călăraș. Mi-a spus că este profesoară de matematică și a aflat numele meu, nu știu prin ce conjunctură. M-a întrebat dacă am legătură cu... conjunctură. Internetul. Este internetul, prin internetul cu numele dumneavoastră. Totuși, informația pe care o vroia doamna era dacă eu l-am ajutat pe Cătălin Doinaș la piesa Ne-au călcat străinii. O piesă care e, zic eu, un hit acum. Și mă bucur că o și cântă Cătălin așa cum ar cânta un ardelean adevărat. Așa cum cântă ardelenii adevărați. Și am confirmat doamnei că eu am scris acele versuri la care dânsa m-a întrebat, dar le-ați cules? Zic, nu, doamnă, eu așa simt. Noi așa trăim pe aici. Cum am și rostit în cântecul ăla gândurile. Zice, am rămas așa de marcați câțiva care nu știu cum de-au ascultat piesa lui Cătălin sau cum de-au găsit numărul meu de telefon sau vreo referire la numele meu, dar poate că a pomenit Cătălin că l-am ajutat la text. Adică am scris acel text. Deci, cât din cânte... Păi tot... Dacă n-aș cânta, cred că ar trebui să fac altceva care să aducă cu Viștea. Ar trebui să mă manifest cumva, pentru că eu acolo am crescut. Da, știu eu ce aș mai putea face ca să aducă cu Viștea.
Până acum nu s-a văzut la televizor. Este motivul pentru care v-am rugat să puneți această haină pe masă. Este o haină, nu era prevăzută în recuzite aceste emisiuni, dar doamna Șandru a venit îmbrăcată cu această haină și am zis, aveți o haină tare frumoasă, de unde v-ați cumpărat-o? Mi-a mărturisit, mi-am făcut-o singură. Așa că, doamna Șandru, vă rog din tot sufletul să o ridicați un pic de pe masă, cât să o vadă camera din fața dumneavoastră și cât să o vadă oamenii din fața televizoarelor, pentru că dumneavoastră v-ați făcut, mai ridicați-o un pic, pentru că dumneavoastră v-ați croit-o singură, n-a știu că aveți veleități în domeniu, dar are motive populare care aduc cuviștea. Și de curiozitate vreau să vă mai întreb câte costume populare se regăsesc în garderoba dumneavoastră de acasă? Eu am numai costume din Viștea, din zona Viștea, că am și din Feldioara, câteva piese de costum, da, cred că vreo 14, cred. Oltenește nu v-ar lăsa inima să vă îmbrăcați? Iertați-mă, am și un costum din Argeș. Un costum vișiniu foarte frumos. Am o fostă colegă care e din Câmpul Lung și ea mi-a dăruit un costum din Argeș. Mai devreme ați pomenit că doamna care v-a sunat era profesoară și da. Cred că deja este un lucru știut despre dumneavoastră, dacă nu îl spun eu, că doamna Șandru este profesor de chimie și de fizică. Tabelul lui Mendeleev l-ați învățat, dar probabil înainte să îl învățați pe de rost, că așa trebuia la vremea respectivă, cineva v-a insuflat o dragoste spre domeniul acesta. Bănuiesc eu, e doar o bănuială, îmi veți confirma că și talentul vocii l-ați moștenit. Și atunci vreau să vă întreb, cine e responsabil de cele două gene în familia dumneavoastră, de chimie și fizică, să punem așa una singură, și de voce? Păi de voce e responsabilă mama, în mod sigur. Și mai făceam eu glume spunând că m-am născut în seara zilei de bobotează, dar ziua mama a fost la joc în sat. Da? În ziua în care v-a născut a fost la joc? Da. Ziua a jucat cu fratele mamei mele, care era un... Da, atunci aveți ritmul în sângele din ziua nașterii. Seara m-am grăbit să vin și eu. Chimia, în școala generală, vreau să amintesc asta, am făcut chimie cu doamna profesoară Hașegan. Era o familie de profesori în Viștea, domnul Hașegan profesor de limba și literatura română, iar doamna profesoară de geografie, și am făcut chimie cu doamna Hașegan. Dar a predat ce puțin pentru mine a făcut să fie o lume de vis, chimia. Atunci am învățat. Pe urmă, la Brașov, am făcut chimie cu doamna profesoară Florentina Șuteu, avea doctoratul în chimie și eu aș spune că face parte din personalitățile pe care cei care au trecut prin mâna dânsei nu le uită niciodată. Știți că peste ani se vor regăsi dintre elevii dumneavoastră unii care, întrebați fiind în domeniile în care ajung ei celebri, de unde aveți pasiunea asta pentru chimie, o să zică de la doamna mea. Cine știe? Profesoară Șandru de la Făgăraș, când făceam chimie cu dânsa. Probabil că deja și zic, dar nu știți dumneavoastră. M-aș bucura. Când ați descoperit că știți să cântați sau când ați fost descoperită? V-ați dat singură seama, și-au dat părinții, ați avut un profesor care a remarcat? Am avut un învățător, pe domnul învățător Solomon, Ilie Solomon, era din Cârțișoara, domnul Solomon, bineînțeles, ca oricărui ardelean îi plăcea să cânte și îi punea și pe copiii de la clasă să cânte. Și domnul învățător a descoperit că eu cântam pe la serbările școlare, dar mi-aduc aminte de un festival național, Tinere Talente, din 1974, deci eu aveam 11 ani, când am fost însoțită de mama, eram copil, și am luat locul întâi acolo. Nu mi-aduc aminte cine a mai participat, doar că atât îmi aduc aminte, o scenă imensă, probabil cea de la Centrul Reduta din Brașov, și o orchestră în spatele meu, și am fost foarte fericită că pot să... O doină am cântat.
Știți, eu care nu am deloc voce, pentru mine orele de muzică au fost cel mai mare coșmar al meu în școală. Dar și să asculți muzică e o calitate, nu neapărat să cânt. Dacă și asta e o calitate, la asta mă pricep, da, să știți. Da. Când credeți dumneavoastră că ați făcut trecerea de la amator la profesionist în domeniul cântatului? Cred. Poate fi acel concurs de la 11 ani? Nu. Mai târziu? Nu. Atunci eram așa de copleșită de toate câte se întâmplau acasă, unde cânta toată lumea. Dar nu cântam eu, cred, cel mai frumos. Era Aurelia Șandru, sau mama Vioricăi Cerbu. Aurelia Șandru, o voce extraordinar de bună. Păi când o ascultam pe Tisha Reli cântând, putea să nu mai cânte nimeni, că nu o egala. Deci, atunci cântau femeile, erau, nu știu, nu vedeam eu oameni triști pe acasă. Poate trecerea asta spre un alt mod de a aborda muzica populară s-a întâmplat prin facultate. Așa, că mi-a spus că prin facultate deja cântați, înseamnă că poate cântați mai organizat, cântați la petreceri. Am făcut școala populară, când... Nu. Am făcut școala populară de artă și eram în ansamblu studenților la Casa de Cultură a Studenților, la Grigore Preoteasa. Dar nu aveam timp. Și bineînțeles că mă trimiteau cei de la municipiul București să reprezint municipiul București în spectacole. Am fost la festivaluri, la Maria Tănase, la Cântec Nou în Mehedinți, la Buzău, la nu știu. Atunci am reprezentat București. Pentru fiecare artist e cineva mai important decât el însuși pe care îl urmează, așa cum probabil pe dumneavoastră, acum cineva vă venerează sau sunteți dumneavoastră acel important pentru cineva, cine a fost pentru dumneavoastră acel om important din domeniul muzicii? Sau cine mai este? Poate este în viață. În afară de doamna Reli pe care o ascultați cântând în copilărie. Da, ascultam în copilăria mea și a prietenelor mele, Viorica, Mioara, noi aveam picul cu discuri, cu plăci și ascultam Irina Login, ascultam Lucreția Ciobanu, mi-a plăcut foarte mult. Clasicii muzicii Ion populare, Radu, nu? Da. Mai între ghilimele. Urmă, Bănățeni, mulți, fiindcă veneau în zonă. Mariana Drăghicescu mi-a plăcut extraordinar de mult. Ana Munteanu. Rămân la acei mari soliști, pentru că pe lângă faptul că erau posesorii unor voci remarcabile, își alegeau repertoriul. Nu știu cum, dar reușeau să ajungă ca niciunii alții la sufletul oamenilor. Deci, era o perioadă, cred, după ce am terminat liceul, în care marile voci din Banat făceau săli pline în Făgăraș. Puteau să facă și două spectacole pe zi. Sala Casei de Cultură era plină, plină. Cred că, nu știu, trăiau și prin cântec oamenii, nu neapărat prin bani sau, eu știu, după ce mai aleargă lumea acum. După bani, ați zis bine. Păi, ați povestit mai devreme că dumneavoastră vă compuneați și vă compuneți textele, de altfel cred că se știe asta și că știu că ați mai compus și altora. O să vă întreb ceva ce fie o să refuzați să-mi răspundeți, fie o să vă umfle râsul. Oricare ar fi variantele, merită. Mie mi-ar place să mă umfle râsul, că avem nevoie să râdem. Pentru că am citit acum într-o zi un articol despre textierul lui Nicolae Guță, un gorjan care a ajuns celebru și bogat după ce a compus textele. Așa încât vă întreb, dacă pentru prețul corect, dumneavoastră i-ați scrie un text lui Nicolae Guță? Evident, de manele. Da, sincer. Și am specificat pentru prețul corect, adică o sumă care credeți că ar fi suficientă pentru dumneavoastră. Nu vă întreb și suma, dar vă întreb dacă ați fi de acord să apăreți muzică Nicolae Guță și text Mariana Șandru Făgăraș. Trebuie să-mi și argumentez răspunsul. Deci mă umflă râsul. Poate să fie prețul cât de mare. N-aș putea să scriu. Mi-aș dori să-i fac o plăcere acelui om să scriu ceva, pentru că
Așa voce cum am probabil văzut, veți spune că are. Voce om, are, da. Da. Dar mi-aș dori să cânte ce scriu eu. Și asta e imposibil. Nu, va cânta ce scrieți dumneavoastră, dar ați fi de acord să-i scrieți, asta zic. A, sau credeți că trebuie să-i scrieți ceva cu curc banii și nu, un text la care nu, care deci nu va reși? Eu, va... Dacă mi-ar comanda stilul textului, clar că n-aș putea să scriu. Eu pot să scriu, dacă, dacă mi-ar cere, cere, știți, ceva din zona dumneavoastră, cu toată plăcerea, scriu o doină de aia cu mândrui badea și să țâne, lasă fie că-i stă bine, dar nu poate să cânte așa vedea ceva. Vedea la și plăcuțe cântând așa ceva. Credeți că vocea omului se poate schimba prin prelucrare între atât de mult încât unul ca el sau ca Florin Salam să cânte peste 2-3 luni ca și Furduiancu? Sau că dumneavoastră, dacă ați munci 6 luni constant, ați reușit să cântați muzică ușoară? Categoric nu. Nu se poate schimba între atât vocea? Nu. Cea cu care ești format, cu, doar cu aia poți să rămâi? Eu cunosc oameni care au cântat de la început, au fost posesorii, să spunem, ai unei voci bune, deci asta e condiție necesară. Și apoi acea voce lucrată se poate ridica la un anume standard. Dar dacă ar fi, ca să înțeleagă lumea despre ce discutăm, o voce pe care am notat-o cu 7 se poate ridica prin prelucrare la 8, dar nu mai mult. Deci, posibilitățile vocale sunt legate de niște sisteme biologice. Înțeleg că vocea trebuie să fie mai mult moștenită, nativă, genetic. Categoric. Și muncită, dar într-o doză mai mică, dacă am înțeles. De când se știa exista această muzică populară, cred eu, a fost legată întotdeauna de tradiții, pentru că în cântecele populare se consemnează obiceiuri legate de sat, obiceiuri legate de căsătorie, de chiar și de înmormântare. Dacă muzica populară ar dispărea încet, treptat, s-ar stinge, deși nu-i prevăd asta în viitor, mie mi se pare că sunt foarte mulți cântăreți de muzică populară și zona noastră este abundentă în foarte multe nume de genul acesta, dar dacă s-ar duce într-acolo, credeți că obiceiurile și tradiția ar avea acea soartă? Ar putea exista obiceiurile sătești, cam pe la sate sunt ele, foarte puține mai găsim astăzi la oraș, fără muzica populară? Nu cred. Nu cred că ar putea exista. Mă gândeam la niște situații. Sigur că tradițiile se schimbă în timp. Acum se poate râde sau se poate plânge la ce spun eu. Câtă tradiție este în obiceiurile de la înmormântare, de la prohod? În urmă cu 50 de ani, la prohod se strângea lumea și am amintit de flori, nu se poate să nu o spun, nu erau multe flori pentru cel decedat, dar era un suflet oamenilor. Oamenii veneau și stăteau alături de familia aia care pierdea pe cineva drag și împărțeau durerea cu ea. Nici nu era masă de pomană ca acum. Acum sunt multe flori, e masă de pomană că nu mai vezi mortul. Să zic așa simplu. Asta e o tradiție de care ne-am putea lipsi. Adică ești atât de necăjit că îți moare exact. Un om în familie, încât mai faci și o masă imensă să chem pe toată lumea. Mai mult, apropo la cântatul care însoțește prohodul, cântatul bocitoarelor. De la, nu a bocitoarelor. Deja ele sunt la... A cântăreților bisericești, celor care răspund preotului. Și aici e un vid. Tot muzică e, nu? Și în zona asta. Eu am fost la o înmormântare unde slujba de prohod a ținut 40 de minute și masa de pomană o oră jumate. Mă doare. Eu nu mai stau la mesele alea sau stau dacă sunt cunoscuți și insistă, dar... Eu cred că noi, tocmai că nu mai accentuăm pe ce ar trebui. Îmi pare rău. Dacă nu mai sunt cântăreți bisericești, dacă tot ce se întâmplă în biserică, la liturghie,
nu ne încântă auzul, nu ne sensibilizează. Ce facem? O să stăm tot mai puțin în biserică? Deci ăsta e un caz, dar și în alte cazuri, la nuntă. Vă imaginați o nuntă fără muzică? Nu, cum ar fi ca la mormântarea de care spomeni mai devreme, până și mormântarea are muzică, cea a cântăreților bisericești. Cum ar fi cetele de feciori fără muzică? Dar ce să pui în locul muzicii? Da, foarte bine, oamenii foarte frumos spus. Ce să pui în locul muzicii? Da, oamenii au nevoie de niște manifestări în astea de suflet în care să uite ce-o mâncat la prânz, ce fac mâine, câți bani au în pormoneu și astea... Și că e scadentă rata de la bancă, nu? Da, și numai așa te poți manifesta. Unii se manifestă cântând, alții dansând. Păi cum ar dansa ea dacă n-ar fi muzică? Cei care sunt dansatori considerați născuți. Că românii sunt un popor vesel? Ca spomenii de dans și de muzică. Sunt un popor vesel. Față de alte nații, din ce ați mai circulat, din ce ați văzut, din ce vi se pare așa? Da. Suntem față de alții pe o scară de la 1 la 5, cât de vesel suntem? Da, aș face și o departajare între românii din cele trei provincii românești. Clar că moldovenii sunt cei mai... Și ardelenii sunt pe ultimul loc. Da, ei stau la masă, ascultă muzica, se uită la cum sunt îmbrăcați vecinii de la masă și după vreo 4 ore să hotărăsc să iasă și ei la dans. Cam așa sunt. Și după ce au ieșit la dans, se termină evenimentul. Da, și în povestea asta sau poezia lui Coșbuc, îți greu bătrânii de pornit, deși nu-s bătrâni, dar de-i pornești îți greu de oprit. Am pomenit de ceva obiceiuri mai devreme și vreau să vă întreb... Care este obiceiul sau care sunt obiceiurile, dacă sunt mai multe, și care eventual se mai păstrează specifice, strict satului Viștea de Jos? În satele învecinate, nu știu dacă acestea sunt și pentru Viștea, dar avem obiceiul busuiocului pe care fetele și-l pun sub pernă după ziua de bobotează, busuiocul pe care îl lasă preotul ca să-și viseze ursitul. Ce obiceiuri mai avem? Mai avem obiceiul buzduganului, mai avem sărbătoarea de armindeni. Ce e specific Viștei și să nu regăsim în altă parte? Nu știu dacă nu regăsim în altă parte, dar știu că și sărbările astea pomenite acum trebuie să se facă cu o organizare din afară, pentru că oamenii singuri nu le mai fac, din păcate. Erau foarte multe obiceiuri. Mie îmi place să le povestesc pe cele pe care le mai știu câțiva oameni de presă. De pildă, în noaptea de anul nou, fetele care erau de măritat ieșeau cu așa numită scovardă, adică gogoși, se făcea una mai mare și ieșea cu scovarda pe gunoi. În gospodăriile de la țară era undeva gunoi. Se la depozita gunoiul de graj. Așa. Se duceau până în apropierea gunoiului și ascultau în care parte latră câinii. Și în partea unde lătrau un câine, acolo se mărita respectiva fată. Să știți că nu l-am auzit și bunicii mei sunt dintr-un sat din apropiere. Vreau să vă zic și eu un obicei de la sâmbătă, care nu știu cât de des este întâlnit în alte sate. De Sfântul Gheorghe, fetele care sunt nemăritate în sat, sau mai ales părinții și buricilor, trebuie să-și păzească gospodăria ca în toată noaptea, pentru că feciorii din sat vin și le mută poarta, le iau o parte din poartă din balamale, sigur, le mută banca, le mută un stânjin de lemne peste zid, îl mută în drum, din curte. Nu le aruncă, nu le distrug, dar le duc în alte părți ale satului. Da, și greu de căutat, da, umble o săptămână după toată ele. Toată comunitatea s-a amuzat. Deci mai există obiceiul acesta. Ăla n-are poartă sau da, poarta da, da, unui da. Ai dusă la celălalt. Sau mi-a plăcut foarte mult o poveste cu o ceată de feciori care s-au dus în noaptea de anul nou într-o gospodărie unde știau că gazda doarme bine după miezul nopții și i-au desfăcut carul, l-au făcut bucăți, loitri, oiște, tot. Și l-au urcat pe vârful șurii și l-au remontat acolo. Cât ori fi muncit băieții ăia toată noaptea de anul nou. Nu prea pare desprins așa din realitate. Da, e de domeniul filmului. Păi ăsta poate fi un film legat de tradiții. Poate fi, da. Pentru că sunteți profesor. În atâția ani de lucrat cu elevii. E adevărat că nu neapărat ați lucrat muzică.
Dar ați lucrat chimie și fizică și probabil din una în alta ați mai ajuns și la povestea cântatului. Ați descoperit copii care să fie buni la cântat, pe care să-i îndrumați, să-i ajutați, probabil chiar să le fiți un îndrumător în domeniu la început de drum, iar astăzi să-și fi descoperit ei sau să-și fi făcut o carieră din asta? Ați fost descoperitorul vreunei voci? În acest sens vă întreb. Eu la școala 1, adică la Radu Negru, cel de acum, am găsit copii cu voci bune. Dar nu i-am sfătuit să meargă spre, să-și facă studii muzicale. Pentru că am văzut în ei și altceva. Și vreau să-l pomenesc pe Radu Ghișoiu, care acum e la Academia Militară. Radu e un pătimaș, dacă e vorba de muzică. Eu așa l-am cunoscut. Își dorea să învețe multe cântece, i-am mai dat și negative. Eu i-am recomandat ce să asculte, dacă vrea să înțeleagă vremurile alea în care muzica populară, folclorul, să zicem, era la locul lui. Dar pe urmă am descoperit că e aproape mai bun pe muzică ușoară decât pe muzică populară. Și l-am și sfătuit să meargă în sensul ăla. Am fost foarte atentă când a zis că am descoperit că se pricepea la muzică, dar făcea la fel de bine și altceva și atunci nu l-am îndrumat. Era un copil de 10 la toate materiile. Nu l-am materiile. Îndrumat musai în zona asta. Ați anticipat, fără să vă dați seama, următoarea mea întrebare. Aș fi vrut să nu vă mai adresez după ce a spus asta, dar când a zis că am văzut că se pricepea și la altceva și de anul l-am îndrumat la muzică, atunci merită să vă adresez. În contextul socioeconomic actual, ați îndruma pe cineva sau ați fi de acord ca cineva care se pricepe dumnezeiește la muzică să meargă pe drumul ăsta într-atât încât să renunțe la celălalt drum, al învățăturii, al cărții, al facultății, chiar și al liceului, dar să ajungă într-un final la o carieră de succes în muzică, cu orice preț? Știți de ce vă întreb? Cei mai celebri cântăreți ai momentului, nu vă zic din zona folclorului, că aici nu mă pricep, dar mă refer la numele internaționale, sunt oameni care nu numai că nu și-au luat bacalaureatul, dar nici n-au ajuns pe la liceu. Robbie Williams e celebru. Da. Acest om va muri bogat. Acum nu contează să duci musai cu banii în mormânt ca să nu merg pe cealaltă extremă eu, dar foarte mulți actori nu au terminat liceul. Nu. Culmea, probabil s-au născut cu o inteligență nativă, își țin minte replicile, improvizează. Asta vreau să vă întreb. I-ați recomanda cuiva care cântă dumnezeiește? Poate nu să renunțe la școală, dar să se axeze mai mult pe muzică și să o lase mai ușor cu alte domenii? Acum, cred că e grea întrebare. Eu nu sunt profesorul știe tot. Lucrez cu copii de până la 18 ani. Eu pot să-mi dau seama de personalitatea copilului, de pasiunile lui, să zic, de capacitatea intelectuală, dar asta e în evoluție. Deci mă gândesc și la lucrul ăsta, însă o carieră muzicală la vârstele ăstea i-aș recomanda numai dacă simt că acel copil e de excepție. Adică îi place să cânte la nu știu câte instrumente, învață teoria muzicii, deși și aici să înveți nu e punctul forte al unui copil. Puțini sunt așa, să învețe ei să nu cânte la un instrument. Da. Asta e o muncă, face parte din categoria deprinderilor practice. Eu n-am întâlnit copii geniali și mă refer la voce sau la urechea muzicală, dar nici nu-i domeniul meu. N-am întâlnit până acum copii geniali în ce privește muzica, dar copii pasionați și talentați am întâlnit. Și i-am sfătuit să învețe, pentru că până la nivelul unde îi urmăresc eu, adică până la liceu, cred că oricine are nevoie de o minimă cultură. Și asta numai în școală o poți dobândi.
la 18 ani, și dacă nu ți-ai luat bacalaureatul... Alex Velea, nu știu dacă ați auzit de el, dar n-ar fi de acord cu dumneavoastră. Eu îl respect pe Alex Velea și cred că mi-ar place și mai mult dacă ar mai veni la Făgăraș și n-ar mai face playback. Și cu asta a spus Capac. Dacă ați fi nevoită să renunțați la chimie sau la folclor, dintr-un motiv, nu-l știm acum, dar dacă chiar ați fi nevoită, încă Doamne ceva. Ferește să nu fiți niciodată, dar la ce ați renunța? Încă un argument. Multă lume, nu știu cum mă percepe pe mine, dar eu zic că sunt un om abordabil. Nu mă cred o mare solistă, că nici nu sunt. Un om ca toți oamenii. Și le mai spun apropiaților mei și copiilor. Măi copii, eu cânt că-mi place în primul rând și cânt pentru mine. Dacă se întâmplă să placă celorlalți ce cânt eu, atunci mă bucur cu atât mai mult. Dar n-am fost niciodată mândră pentru că eu cânt, fiindcă vocea ți-o dă Dumnezeu, n-ai muncit pentru ea. M-ați și muncit. Nu, mi-a plăcut. Nici nu se simte munca. Când îți place, e un mod de a trăi. Nu e muncă. Dacă aș cânta acum jumătate de ceas ce îmi place mie și ar fi pe lângă mine oameni cărora să le placă ce cânt eu, aia nu-i munca, e petrecere. Și am spus că dacă într-o zi Dumnezeu îți ia vocea, cu ce mai rămâi dacă ai fost mândru? Îți pierzi și posibilitatea de a face ce-ți place și îți pierzi și prietenii și stima celor apropiați. De asta trebuie să fii om, să știi că numai Dumnezeu e unul singur. În orice moment viața noastră se poate schimba și nu avem noi în mână acele coordonate ale vieții noastre. De asta îi sfătuiesc pe copii totuși să și învețe, să poată aborda și alt fel de muncă decât cântatul. Și atunci o să-și găsească un echilibru, indiferent ce li se întâmplă în viață. Dar să nu uitați să răspundeți la întrebarea de mai devreme și să nu ocoliți, că este cea mai grea întrebare a emisiunii și știu că nu știți cum să răspundeți. Între muzică și chimie, ce ați alege? Să nu fie niciodată... să nu fiți niciodată pus în situația să alegeți. Eu vă întreb acum doar la modul ipotetic. Cu scuzele de rigoare pentru cei cărora le place muzica, aș alege chimia. Păi, în momentul ăsta, eu aș spune, chimia e în tot și în toate. Când mă uit în media la copiii ăia mici, care sunt infestați cu acea bacterie și medicii nu-i dau de cap și bineînțeles că nici nu știu cum să-i trateze, sunt supuși doar unei dialize peritoneale, pe mă doare sufletul. Mi-aș fi dorit în multe momente ale vieții mele să mă fac doctoriță. Dar eu am văzut într-un moment când am făcut practică la un cabinet de microbiologie cum cresc bacteriile pe un mediu care le convine, de exemplu un lapte. Păi creșteau, cum se spune în poveste, într-un an cât în 7. Deci vedeai cum crește acea cultură. Mediul în care trăim noi conține atâția germeni patogeni invizibili, încât numai chimia sau biochimia sau microbiologia sau orice ce vrem noi, exactă. Da, ne poate asigura un tratament. Și nu mai vorbim de ce mâncăm. Deci aș alege chimia. Am văzut că, să știți că nu mă așteptam la răspunsul ăsta, mă așteptam să oscila și să spuneți nu știu, aș rămâne cu amândouă, nu mă puneți aleg, mi-ar fi foarte greu și mă bucur că ați ales, mă bucur că ați avut curajul să alegeți. Am observat, sunt câteva piese în mediul online de muzică populară românească, dar cântată în limba engleză. V-ar lăsa inima să cântați o piesă populară în limba engleză? E drept că n-ar mai prea fi cu mult... prea nu. Mult românească. Nu, categoric ar suna nu. Bine la ureche dacă categoric o ați nu. Sau nu engleză, și... în orice altă limbă, dar eu am zis engleză că e cea mai circulată. Cred că o parte din copiii cu care mă întâlnesc la școală zâmbesc dacă aud, ei știu despre ce vorbim, noi le-am și urmărit piesele despre care ziceți în limba engleză.
aveau, m-a durut sufletul că era și imaginea cetății în spate. A, atunci știu și eu de care piesă vorbiți. Nu e singura. Am văzut-o și pe asta, am mai văzut și altele cântate în limba engleză. Cred că am văzut ceva cântat și în chineză, dar nu, parcă nu mai sună. Nici ritmul nu mai e ăla pe cum care îl percep în limba cum română. Cum ar fi să cântăm noi celebru Ozose cu cuvinte românești? Nu, mi se pare penibil. Cum? Eu am întrebat, dacă ce ați da cânta în limba engleză, păi e limba internațională, toată lumea cântă în limba engleză și nu. Cine știe, înregistrat și un CD de muzică populară în limba engleză, îl lansați și în Germania și în Franța, mergeți în turneu, era o carieră înfloritoare, nu știu de ce o refuzați. Ar trebui să schimb și genul de muzică în care cânt, să fac ceva rap sau să mă schimb și haina. Haina rămâne, este defect și asta și cea creată de dumneavoastră. Probabil ați fost plecată pe la festivaluri internaționale și ați observat porturi populare din alte țări, ați observat cântece din alte țări, ritmuri, dar mă refer doar la nivel folcloric, la fiecare în parte. Care port vă place și din care țară? De exemplu, sau și care... Care muzică populară este, pe lângă noastră, este mai de suflet pentru dumneavoastră? De exemplu, mie îmi place muzica grecească. Și portul lor este, mă rog, portul nu prea, dar muzica grecească îmi place. Îmi place muzica country. Muzica country, eu așa o văd, cea americană, este echivalentul muzicii populare al noastră, pentru că America a fost creată mai târziu, ei nici nu au o muzică atât de veche să vină din spate. Aia o au, dar aia îmi place. Și mie îmi place muzica country. Și pe la noi, pe la petreceri, se cântă și apoi se dansează câte o polcă care seamănă cu muzica country. Mi-au plăcut niște ansambluri din Cipru. Mi-au plăcut... spanioli. Îmi plac. Ca și muzică sau ca și port? Ca și muzică, ca și port. E un altceva decât suntem noi. Dar se vede acolo că sunt tot așa de temperamentali cât și noi. Dansează o pereche spaniolă, un tango, păi bine să nu mai plec de lângă ei. Mi se lipesc ochii de perechile alea. În România, care zonă vi se pare că are cel mai autentic folclor? Deși cel mai autentic poate este greșit spus. Una la mână că autentic ar putea să nu aibă grad de comparație, dar în sensul că pentru zona respectivă el este autentic. Dar care vi se pare noastră cel mai inspirat, ca să spun așa, folclor? În momentul ăsta îmi plac foarte mult cei din Bistrița, Năsăud. Și cel mai anemic folclor, unde îl regăsiți? Unde îl poziționați? Puteți să spuneți, nu ne prindem decât în patru județe din centrul țării? Da, să mă gândesc bine, că nu găsiți o margine, că nu gratis. Cel mai anemic... S-ar putea să nu cunosc eu foarte bine zona. Da, vă întreb doar cu titlul de percepție a dumneavoastră. Și nu trebuie să fie un adevăr general la un loc, pentru toată lumea. Dacă punem la un loc și ce se cântă și ce se joacă, zona țării Bârsei, Brașovului, că n-are nimic. Din cele pe care le cunosc eu. Fix ne vedem în Brașov. Eu chiar mă bucur că ați fost sinceră. Deci în județul Brașov eu consider că sunt ceva două. De pe la Dunăre sau de pe la Carei. Păi m-aș exprima în raport cu niște zone pe care poate nu le cunosc. Dar eu spun din ce cunosc eu. În județ, i-am spus și actualului primar al Brașovului, cu tot respectul, să ia la cunoștință, domn primar, că sunt două zone folclorice mari. Rupia și Făgărașul. Țara Bârsei, zonă de interferență. Și spre Buzău se duc și spre Argeș. Au oameni care sunt pătimași acolo, dar nu se identifică, să zicem, ca și zonă folclorică, cum este Făgărașul sau Rupia. Spuneți, fără să vă gândiți prea mult și în afară de Viștea, care din satele țării Făgărașului sau care este primul sat, să vorbim doar de unul, pe care îl vedeți cel mai bine pus la punct din domeniul folcloric? Șincanou.
Și știți că m-am gândit că veți spune asta? Pentru că și în Canou în ultimii 2, 3, 4 ani, la oaltă cu primarul, că primarul este inițiator în multe din lucrurile acestea, merge la festivaluri internaționale în Germania, în Portugalia, vrea la un moment dat să această comună să-și facă propriul ei festival cu iz internațional, să invite alte ansambluri. M-am gândit că o veți spune și aproape că era și percepția mea, înseamnă că se vede, cum am văzut-o și eu, da. Se vede de din afară. Viștea, pe unde o poziționați? La cealaltă extremă. Da? Adică noi, cele trei, nu putem umple vidul care există acum. Pe mine mă doare sufletul. Da, sunt alte sate care nu că nu au trei, nu au nici unul. Da. Și aveți trei acum, dar aveți din 1939 începând. Da, da, mă refer la ce se întâmplă acum, că ăsta era sensul întrebării. Cel mai bine poziționat sat este Șinca Nouă. Dar acum, din nou, am vorbit din cunoștințele mele. În Viștea eu îmi doresc să se întâmple multe, dar nu se poate și condițiile sunt obiective. Iar în alte sate nu știu, că n-am fost peste tot, dar s-ar putea să mai fie, sunt convinsă că e așa, sunt sate unde nu se mai poate face ceată de feciori, așa cum nu s-a mai putut face nici în Viștea. Nu mai sunt tineri. Și vreau să vă mai întreb dacă putem include, a trecut momentul lor, dar pentru cultura mea generală, dacă putem include și colindele în sfera mare a folclorului sau să le lăsăm în seama religiei. Interferează cel puțin cu folclorul? Categoric, da. Dar le putem include nu total? Le poate monopoliza cineva ca fiind cântece religioase. Ele sunt cu temă religioase. Nu și le poate revendica total religia? Păi ia să vedem. Bisericile ortodoxe erau pictate în trecut, în vechime, pentru că nu erau credincioși și știutori de carte. Și atunci Biblia era pictată pe pereți. Scenele biblice erau cartea pe care învățau credincioșii. Cu titlul de paranteză, un mare pictor de biserici din România, Mișu Pop, este din cartierul Galați, Făgăraș. Printre cei mai mari. Mă bucur. Noi am avut și pe Nicolae Suciu de la Cincu. Și așa cum există picturi cu temă religioasă în toate casele românilor, icoane, dar sale lor, nu sale altcuiva, atunci și colindele sale lor, pentru că le cântă oamenii credincioșii, nu le cântă, le cântă și clerul, că au loc. Dar sale noastre, țin de folclor. Există un moment liturgic în care cei din biserică se pot produce, să zicem așa. Momentul în care preotul sfințește darurile și cineva în corul bisericii, dacă e sau dacă nu, o singură voce cântă o priceaznă. E singura intervenție cu temă folclorică. Acolo de multe ori priceznele seamănă cu doinele și sunt foarte frumoase. Iar colindele, unele chiar sunt cu temă laică, nu religioasă. Se referă la, eu știu, florile de albe, oameni care... Tot colinde. Am plecat la vânătoare. Da, da. Deci sunt folclor și nu sunt cântec religios. Am înțeles. Sunt cu temă religioasă, dar pentru un mirian care, nu... Tot ce îi aparține lui, ce poate cânta el oriunde, ține într-un fel de folclor. Doamna Șandru, eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Am cam trecut de timpul alocat emisiunii, aș mai fi avut întrebări pentru că discuția cu dumneavoastră este nu numai ca la școală din care poți învăța, dar și de domeniul ce ține de domeniul distractiv. Pentru că intrați în tot felul de jocuri, știți despre Alex Velea, știți că face playback, știți despre rap, ați auzit muzică populară cântată în limba engleză. Un om informat e un om puternic și eu lucrez la școală și dacă aș vrea eu să mă țin departe de anume informație, mi-o aduc copii. Da,
pot să știu orice vreau eu din oraș. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezența din această seară. Sper să mai urmeze și alte veniri ale dumneavoastră la noi în studio și să fie asta doar prima dintr-un lung șir de acum înainte. Doamne ajută! Mai avem de dezvoltat idei și de văzut haine pe care le croiți. Le doresc privitorilor dumneavoastră o vară, o primăvară frumoasă și un an bun să dea Dumnezeu. Doamnelor și domnilor, a fost alături de noi interpreta de muzică populară profesor Mariana Șandru. Între doamna Șandru și muzica populară există chimie, la propriu și la figurat, iar eu mă bucur nespus de mult că am vorbit astăzi cu nepoata omului care a dat mâna cu regele Suedii. Vă mulțumesc pentru amabilitatea de a ne fi urmărit. O seară bună să aveți!